Da, dragilor, am plecat din organul ăla sexual bărbătesc și ne îndreptăm înapoi spre casă și peisajul e cam așa. Ziua tot frumoasă, drumurile tot frumoase. Când am venit pe autostradă, acum mergem pe un drum din ăsta așa mai cu trătoare. Dar tot frumos. E la verdeață, adică vegetație pe aici de nu se mai termină. Exact cum îmi place mie. Ne bătea asta la cap. Ne bruia. Cam asta e.